Câinele e singura ființă din lume care te iubește pe tine mai mult decât pe sine. De asta e convins și următorul meu invitat, care își dedică mai tot timpul patrupezilor. Nu este de la vreun azil de animale, este dresor. Și azi nu a venit singur. Ghenadie Rotaru și Emi sunt acum lângă mine. Bună seara, bine ați venit! Bună seara! Întâi m-am uitat la Emi. Hai să o prezentăm așa, uite ce frumoasă stă. Ea acum a primit comanda să stea așa, dar comanda este să stea doar cu picioarele din spate? Da, așa de pe scaun ca orice om. Un om, da. Bun, Ghenadie, să știi că ai toată admirația mea pentru ceea ce faci, te-am urmărit Mulțumesc înainte de emisiune. Și pentru început cred că o să te întreb de unde vine dragostea asta, pentru că mă uitam și pe profilul tău de Facebook, e doar câini acolo, sunt doar câini, e plin de fotografii cu câini. Sigur că toate lucrurile astea vin din copilărie, unde cred că m-am dezvoltat mult și am căpătat atât cât dragostea, cât și pasiunea pentru a cunoaște mai mult în lumea aceasta a animalelor. Ai avut vreun cățel preferat când erai mic? La mine toți câinii au fost preferați dar și unul care știi cum toți rămâne câinii acolo acasă și aveam probleme cu părinții că făceam azil. Așa. Dar totuși, da, îmi plăcea mult să lucrez cu ei, să lucrez asupra psihologiei canine, să văd cum judecă, cum analizează, cum recepționează la limbajul nostru omenesc și câteodată îmi puneam întrebarea de ce animalele atât de bine reacționează la limbajul acesta omenesc și înțeleg limba omenească și oamenii nu înțeleg limba canină, adică se primește ceva. Uneori un câine te poate înțelege mai bine decât un om și probabil că nu e uneori, e de cele mai multe ori, nu? Aș vrea să spun că câinii mai mult înțeleg pe noi decât oamenii înțeleg câini. Da, frumos. Hai să-i atragem un pic de atenție lui Emi, pentru că ea abia așteaptă să ne arate tot ce poate. Hai să o prezentăm întâi. Este ce rasă? Câți ani are? Emi este o rasă de Border Collie. Border Collie este o rasă foarte inteligentă. A fost ceva special pentru mine ca să aleg așa rasă și să mă opresc la nume așa rasă, pentru că vreau să demonstrez că în rasă nu depinde de anume de rasă, că acum oamenii cunosc câinii ca rasă. Vreau să demonstrez însuși, am vrut să demonstrez că orice rasă se poate fi dresat. Diferența între câini este doar, hai să spunem așa, temperamentul, caracterul, sigur că talia și atât. Adică nu este rasă, pentru că toți câinii au aceleași instincte și instinctele acestea se poate dezvolta la orice câine. Diferența ar fi bine să găsim pentru fiecare câine o metodă potrivită pentru a începe o disciplină. Da, de cele mai multe ori observăm că în structurile de forță, nu numai la noi, dar și peste hotare, sunt ciobăneștii germani. Sunt mai ușor de dresat sau de ce? Care au aptitudini speciale. Este aceea pentru că ciobănescul german sau alt rasă de câini care se folosesc în structurile de forță pare că este mai prezentabil, cât mai masă, puternic, așa, mai mare, mai... Sigur că însuși ciobănescul german a rămas din timpuri că anume ciobănescul german trebuie să fie la graniță, cum se spune așa, și asta este viziunea oamenilor. Dar în realitate toți câinii pot fi dresați. Da, și o să ne convingem imediat, pentru că vom arăta și ce poate Emi. N-am zis cât are. Cât are Emi? Emi are 2 ani și jumătate. Și este câinele tău? Da, este un câine care eu am început să fac experiență, ceea ce ține de, cum v-am spus, de disciplină și comportament și am ieșit că decât este mai activ, nu diferă judecata e mai altă decât alți animale. Așa, bun. Ghenadie a pus-o pe Emi să stea și a așteptat. Uite, parcă știa că vine momentul. Hai să vedem ce poate Emi și o să începem cu niște comenzi simple. Hai, să vedem ce poate. Eu nu știu de la ce să încep. În dresaj, da, eu folosesc obiecte motivaționale și, hai să spunem așa, deja după ce am format echipa câini-om, folosesc limbajul corporal. Așa. De exemplu, culcat. Culcat, așa. Șezi. Ridic-te. Emi, ia la mine. Șezi. Culcat. În picioare. În picioare. Bravo. Apleacă-te. Culcat. În picioare. Fus. Bravo. Aici. Aici la loc. Bravo. Da. La mine. Cerc. Cerc, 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 Emi, cerc, bravo, cerc, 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 fus, fus, fus,
Emi, fus, da. Fus, șezi. Bravo. Și pentru asta își primește recompensa ca Acum, dacă eu vreau să fac același lucru, ea va asculta de mine? Da, dacă dumneavoastră vă exprimați pe înțelesul ei, ați folosi limbajul corporal pe înțeles, așa? Da, ea va primi comanda ca comandă și... Tu mă ghidezi și eu încerc. Emi? Da. În primul rând, lasă să aveți obiectul motivațional, ca să treacă atenția. Da? Stai. Dați-i o comandă fermă, de exemplu, culcat. Emi, culcat. Culcat. Emi, culcat. Nu folosiți numele Emi, comanda. Ok. Culcat. Așa. Șezi. În picioare. Da. Asta, câinele când nu înțelege ceva, începe deja să facă ceea ce cunoaște. Da, așa. Rușine. Rușine. El nu înțelege despre ce vorbește blonda. El, ea. Așa. Rușine, Emi. Am zis Emi. Rușine. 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 Da, bravo. Dar pentru că te-au auzit pe tine. Rușine, Emi. Rușine. Da. Culcat. Se uită la tine. Culcat? Uite așa. Nu mă ascultă. Peția. Poftim, domnișoară. Oh, încetișor. Poftim. Ești o domnișoară tare drăguță. Hai. Mai departe, vedem aici niște... Emi, de la mine. Niște, nu știu ce să le zic eu, niște ustensile. Da. Astea sunt pentru ce? Reșind că câinii au nevoie de spațiuri, da. Noi ne-am ales cu ceea ce avem și m-am gândit așa să arăt practic ce am mai arătat poate undeva, anume cum analizează și inteligența câinelui, cum diferențiază că anume cerculețele se trebuie să le pună în acest fus și în recipientele astea trebuie să pună mingiuțele astea care, adică coincid cu locul, da? De exemplu, Emi, ia, pune acolo. Da, ia, pune acolo. Pune acolo, nu. Nu, ia. Emi, ia. Da, pune acolo. Așa, bravo. Ia, pune acolo. Da, bravo. Ia, pune acolo. Ia. Emi, nu, ia. Nu, ia. Pune acolo, așa. Pune acolo. Ia. Pune. Da. Pune acolo. Bravo. Ia. Pune acolo. Ia. Pune. Așa. Apasă acolo. Apasă. Da, bravo. Așa. Când finisează ceva, adică câinii au capacitatea de a învăța multe lucruri, reușind să avem un scop, ceea ce vrem să-l învățăm noi și să aibă o continuitate ca să folosim lucrul acesta. De exemplu, asta eu folosesc, de exemplu, când cățelul vrea apă, apasă, numai că el nu mai funcționează. Așa. Dar asta spune cu cuvinte, da? Apă și apasă că eu, într-adevăr, vreau apă. Alta, vreau mâncare, vreau afară, vreau joacă. Diferite? Adică diferite culori, diferite sunete, dar el, practic, intonația este a mea. Da. Vai. Zi-mi, te rog, cum ajungi la performanța asta? Adică începe totul de la exersare, repetări. În ce este secretul? Pentru ca cățelul să te înțeleagă? Secretul este într-acela că, în primul rând, trebuie să cunoști limbajul canin, trebuie să îi transmiți o informație înțeleasă câinelui. Câinii comunică facial, corporal, sonor și dacă nu primești o informație înțeleasă, apoi nu va executa. Asta că acum să vorbim noi într-o limbă necunoscută. De exemplu, elevii trebuie să separ multiple visaje de istoриолог Michel. Așa, am înțeles ideea. Așa, n-ați înțeles-o. Dați-mi, vă rog frumos, asta. Eu? Da. Mulțumesc. Adică v-am spus aceeași informație într-o limbă necunoscută, care n-ați reacționat și practic mă adresat. Fix aceeași informație v-am transmis într-o limbă cunoscută la care dumneavoastră ați reacționat instantaneu. Fix așa și câinele. Da? Dacă primește informație înțeleasă, apoi ea o execută instantaneu pentru că au primit informația. Și sigur că dacă este la nivelul cunoștințelor acumulate până la vârsta asta, de exemplu. Așa,
elemente noi folosim cu motivație, da? Motivația poate fi hrană, poate fi un obiect motivațional și totuși noi de pe hrană trecem pe obiect motivațional ca să nu-ți primească un mitaj. Ai hrană, lucrăm, nu ai hrană, la revedere. Și totodată se formează și scara ierarhică când stăpân și câinii, pentru că noi nu trebuie să uităm că câinii sunt de haită, în haită tot timpul este un individ autoritar și cea mai mare problemă a oamenilor, hai să spunem așa, de ținătorilor de animale, problema este că atât de tare au umanizat aceste animale că ei uită că ei într-adevăr sunt animale și nu sunt Da, și când baby, zicem nu asta, sunt copilul animale, meu. da. Adică toate lucrurile astea trebuie strict sincronizate și duse până la capăt, pentru că totuși este animal și nu este un baby, un copil a unei familii. Intră în cadrul familiei, dar după scară ierarhică are locul lor în familie, în haite, hai să spunem așa. Așa. Spune-mi, te rog, dacă nu se plictisește el sau cât timp, uite, pe zi poate să facă toate aceste exerciții și dacă este la un moment dat, când gata, refuză, nu mai merge nimic. Da, mulți mă întreabă, chiar și colegii mei de lucru, chiar și prietenii mei, Diana, cât timp tu petreci cu câinele? E o întrebare foarte delicioasă, așa, și ar fi bine ca să cunoască și alți deținători de animale, pentru că mulți spun că cum să capăt această atracție a câinelui ca să fie permanent focusat pe mine. Asta este începutul, asta este temelia, asta este echipa mea câine-om. Pentru că dacă eu ies cu cățelul meu în parc și mă joc cu el și peste 3 minute el mă leapătă și pleacă acolo, că acolo este a fost mai interesant, asta se primește că lui nu este interesant cu mine. El se plictisește cu mine și vede undeva mai bun, mai... Deci câți câini plictisiți există în lumea asta, vă dați seama? Da, îmi dau seama. Câți câini se plimbă sigur Și prin parc? totul depinde de cum, ce situații redau eu și ce legătură am eu cu câinele. Și atunci câinele va fi focusat permanent pe mine și se va simți în confort cu mine și nu va căta alt confort. Există acest mit că ei nu înțeleg toate limbile, adică există limbi anumite în care trebuie dresați câinii. La noi, chiar aici în Republica Moldova, se obișnuiește mai mult, bun, nu de dresorii profesioniști, de cei amatori, să se vorbească cu ei în rusă mai mult, căci că așa ar înțelege mai bine comenzile. Da, cred că este un mif și nu altceva, pentru că câinele cunoaște intonația, câinele cunoaște limbajul corporal, care a fost el dresat, câinele cunoaște mimicile și expresiile noastre faciale, câinele cunoaște energia noastră pozitivă sau negativă și nu cunoaște că vorbește în limba rusă sau vorbește în engleză sau vorbește. Da, pe parcursul dresajului, da, când, de exemplu, chiar fiind în curte la dumneavoastră și așteptam să ne întâlnim, cineva îmi spune, dar dacă tu îi dai o comandă cu un glas mai, nu știu cum, mai apăsător sau îi schimbi intonația. Și chiar i-am demonstrat și câinele a reacționat, pentru că câinele oricum simte atât cât intonația combinată cu expresiile mele faciale și cu limbajul meu corporal, apoi el va diferenția, o face el din plăcere sau o face din comandă. Adică nu-mi propune ceea ce vrea. Da, o face la comanda mea și atunci apare că dacă câinele execută ceea ce spun eu, atunci dă de înțeles că este stimă, este respect și este o scară ierarhică între mine și câine. Dar dacă îi spui aceeași comandă, de exemplu, în limba engleză, uite, dacă îi spui în loc de șez, sit, el va sta? Sau el deja s-a obișnuit cu auzul acestor Dacă îi dau comanda în engleză, și dau gestul, apoi va executa. Hai să vedem. Dacă câinele nu știe comanda în limba rusă, da? Și spun, сидеть, лежать, стоять. El se ia după tine. Nu a făcut, stoiat, pentru că el nu asta știe. nu e? În picioare. Ia ca, în picioare. Sorry. Vedeți? Adică nu i-a dat ca au ceam în mână, adică nu a fost comanda corectă. Iar dacă folosești limba română și nu folosești mâinile, înțelege? Da? Șezi, culcat, în picioare. Bravo! Aici. Da. Da, bravo. Frumos. Am vrut să spun că totuși
învățând comenzile, da, poți folosești orice limbă, folosind gesturile care să treci de la o alt limbaj. Omenesc, poate fi franceză, engleză, dacă folosești gesturile, oricum la când se memorizează anume expresiile cele faciale care le folosești tu în șezi sau în culcat și atunci când le memorizează și atunci sigur că când le execută și la voce. Eu presupun că mereu te ocupi cu el și asta înseamnă că mereu sunteți într-un proces de evoluție. Care e cel mai dificil exercițiu la care, nu știu, lucrați acum sau pe care l-ați făcut până acum și cât timp durează până el însușește acel... Cele mai dificile exerciții pentru mine sunt cele mai interesante, pentru că, știți, nu vreau să mă laud, dar vreau să spun că când un profesionist lucrează cu una și aceeași, pentru că altceva deja nu mai este, parcă apare plictisitor. Dar când apare un temperament, un caracter a unui câine, când ceea ce ai făcut tu până acum se primea atât de ușor și acum ai niște probleme de a evoluționa, de a primi rezultatul cel care... Provocări. Corect. Atunci deja apare și interesul, apare și metodele care sunt în rezervă acolo. E ca pentru ei chestia asta, apare motivația să faci, să reușești. Și atunci este și, hai să spunem așa, rezultatul care îți dă continuitate ca să evoluționezi. Așa. Eu recent am lansat o carte, ceea ce scrie cine de disciplină și comportament canin, unde acolo practic m-am exprimat toate problemele care le-am avut eu în timpul dresajului, ce metode am acumulat și am ieșit cu o propunere pentru deținătorii de animale ca să țină cont de limbajul canin, ceea ce am vorbit, transmisia unei informații înțeleasă câinelui și formarea ierarhică între stăpân și câine. Da, care e. Și cel mai dificil exercițiu pe care îl știe Emi, care e? Dar e practic toate exercițiile le știi ca dificil, pentru că, de exemplu, este comanda Emi, zoom, zoom, hai, Emi, zoom, zoom, Emi, fus, zoom, bravo, zoom, zoom, în picioare, zoom, în picioare, zoom, bravo, în picioare, zoom, în picioare, în picioare, rușine, rușine, în picioare, Emi, rușine, rușine, hai, rușine. Da, bravo. Ce bravo e! Acum vreau să te întreb, pentru o persoană care are un câine acasă, cât de important este să-l dreseze măcar elementar? Este important pentru un câine să știe comenzi sau poate să trăiască toată viața în voia lui și în largul lui fără să știe nicio boabă? Sigur că este important, pentru că însuși asta este viața unui individ care are suflare, pentru că orice eveniment interesant apare continuitatea de a dori să trăiești, să supraviețuiești, așa cum se spune. Și dacă este o viață plictisită, atunci asigur că nu este nici sănătate, nu este nici bomba aceea de a trăi și totuși este bine ca deținătorii care au în gospodărie animale să cunoască cât de cât, măcar lucrul necesar, ceea ce ține de comportament. Așa. Câți câini ai adresat până acum? Oi, cred că nu mai cunosc, dar... De ordinul zecilor? Eu am 34 de ani de când lucrez cu câinii și timp de 34 de ani am dresat, cred că mulți câini, dar nu contează câți câini am dresat, dar contează ceea ce am acumulat eu, cunoștință și cum am înțeles într-adevăr mecanismul ăsta de lucru a acestui animal, fie de talie mare, fie de talie mică, fie de altă rasă, cum spun oamenii, pentru că totuși diferența nu este în rasă, v-am spus care este diferența, dar primesc plăcere. Se vede asta. Te-au mușcat vreodată? Ai avut incidente? Da, sigur că... Neplăcute, așa mai grave? Mâinile? Stai cu mâna așa să nu te în gura lui, da? Da. Da, sigur că pentru că noi... Și la mine este așa ceva că în dresaj nu există o limită de vârstă, da? Orice câine poate fi dresat la orice vârstă. Principalul să găsești metoda potrivită pentru fiecare câine în parte. Și fix așa și oamenii. Atât cât oamenii se învață toată viața lor și mai dau și greș, mai încalcă, mai dar vor bine, să învețe. Bine, rău, dar totuși dragostea asta de a trăi, de a inventa, de a ajunge la scopul tău,
este mare și de atâta și forțele și eforturile sunt mari. Vorbești foarte frumos despre ceea ce faci, îți mulțumesc tare mult pentru prezență și lui Emi. Emi, hai să încercăm pe final o comandă, vrei? Hai, dă-mi un pic, hai că eu tot sunt căpățânată, nu crede tu. Vals? Nu, dă-te înapoi, înapoi, înapoi. Emi, Șezi, șezi. ridică-te, ridică-te, sus. Dar eu... Așa. Emi, șezi. Iar nu mă înțelege. Șezi. Șezi. Culcat. Culcat. Nu mă înțelege. Culcat. Trebuie să dau din mână. Culcat. Așa. Yeah! Dă-mi un pup.